Josh Brown făcea o comparație foarte faină între bursă și între o călătorie foarte lungă cu avionul cu escală. Avionul decolează, merge frumos până la cer, după care scade ca să-și facă escala, după care decolează din nou. E bine, momentul ăla când își face escala poate fi comparat cu corecțiile de pe bursă. Mulți se vor da jos când avionul coboară la sol, însă cei inteligenți atunci vor urca în avion și vor adăuga la poziții, iar în momentul când avionul își reia creșterea, vor profita pe deplin.